Молодец! Hai băieți, mai activ! Mai activ, mai activ! Bogdan, nu dă voie să bată, înțeles? Și nu te întoarci cu spatele. Să rămână, domnilor și domnișoarelor, bună dimineața, domnilor! A început prima semifinală la Enjoy Sport Winter Cup, ediția numărul 8, în echipament complet alb, CSCT Buiucani din Republica Moldova, în portocaliu cu negru, Junior Brașov. Să citim și formațiile. Buiucani, numărul 1, Grosul Gheorghe, 16, Budeanu Bogdan, 6, Paraghiu Dorin, 9, Hangar, 11, Măgureanu Mihai, numărul 3, Madan Dan, numărul 10, Martine. Hai, mai activ! Și numărul 5, Aruncă! Dorin și are mingea, Dorinel! Artiom. Junior Brașov, numărul 1, Samo Ianis, 2, Apostol Chris, 9, Liban Nico, 10, Matei Sorin, 3, Țigăiru Luca, 7, Constantinescu, Andy, 11, Neamțu Vlad, iar în 2 jucători fără număr, Constantinescu. Misha, mai activ în centru! Fă un pas în centru, Dorinel! Ediția 8-a, în sala sportului Brașov, cu organizare de Enjoy Sport Agency, în colaborare cu Primăria Municipiului Brașov, Direcția Sport și Tineret a Municipiului Brașov, Clubul Sportiv Colțea și Academia de Fotbal Serca Brașov. Sponsorii Super Residence Hotel City Center, Matriculă la Dragoș și Banca România. Mult succes ambele echipe! Bogdan, mai aproape de numărul 4! Fiecare cu jucător, mai aproape, Bogdan, fiecare, mai aproape, Dorinel! Mai aproape, Mișca, mai aproape, nu dă voie! Nu dă voie! Mai aproape! Mișcați-vă, Dorinel, și reți mingea asta, băi! Bravo, băi, băieți! La 0 pentru Buiucani, a scris cu numărul 16, Budeanu Bogdan. Nu te izghi, nu te izghi! Nu te izghi! Uite. Ia-te, Dorinel! Ia-te, Dorinel! Ia-te! Băi, luptați, Mișa, luptați!
jucătorul, băi! Ia ce... Mișcare, mișcare! Sebi, greu, Sebi! Fiecare! Bogdan, lângă jucător, Bogdan! Dornel, lângă jucător! Mai aproape! Mai aproape, tăți! Am întrebat, m-am apropiat! Dar stai, leacă! Ce mi-ai pus? Stai o secundă, te-am fi... Dar...